câtă vreme nu s-a închis cartea mântuirii, cât Iisus mai poartă în rând sângele iubirii, cât mai poate pâlpâi jarul sub cenușă, stai și ascultă, Domnul tău bate acum la ușă. Dacă azi e-n preajma ta, e că vrea să-ți spună gândul cel mai minunat, vestea cea mai bună, nu-l lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată, moartea lui Adam, izgonit din slavă, inima tânjise în el, tristă și bolnavă, și trăind pe acest pământ anii de căință, 930 au luat ființă, de la el popoare întregi ce-au umplut pământul de păcat și de blestem, presimțind mormântul, și-a chemat Adam pe-ai săi cap de arginții nații, ce încheiau până la Iared 9 generații. Iată-i priveghind acum lângă chipul veșted, pe când candela n-amurg pâlpâie la creșted. Paradis, șoptește Adam, har al frumuseții, băi de plor ce cântă psalmi, pomul sfânt al vieții, Domnul mi le-a dat spunând, ale tale-s toate, fii stăpân și domnitor în eternitate. Numai pomul cel oprit să nu-ți fie partea, să nu știi ce-i bun sau rău, căci vei ști ce-i moartea. Dar la șoapta celui rău, cu dulciri de harpe, am uitat de Dumnezeu, amăgit de șarpe. Domnul m-a gonit din rai, mi-a luat cu luna paradis, cum te-am pierdut pentru totdeauna. Tac bătrânii, dar Iared tânărului spune, cum atât pentru un păcat să te stingi străbune? Da, atât pentru un păcat, a răspuns străbunul. Nu vezi ce-a rodit de atunci un păcat, doar unul, și pe buze moare încet, șoaptă după șoaptă. Iată, îngeri din adânc, colo în jos, mă așteaptă. Capul se apleacă în piept, mâna-i se destrânge, plâng bătrânii sub stejar, turma mică plânge, pe când negri îngeri duc în adâncul humii sufletul întâi creat, patriarhul lumii, trist adânc șeol tecut de sub umbra morii, continent necunoscut, țară a uitării, fund al negrului abis, unde în orice clipă mii de năzuinți își frâng frageda aripă. Setea noastră de păcat ți-a umplut cetatea, neascultarea tuturor, fala, nedreptatea, urciuni ce-și vor primi, iadul ca răsplată. Doamne, nu se va găsi până atunci o plată ce-ar putea răscumpăra oamenii luminii? Zi de april, un aspru vânt leagănă smochinii, sus pe deal cu chip ciudat, sub de priveghere, iată-l țintuit pe lemn, omul de durere, om de prins cu suferinți. Vai, întoarce-ți fața, nu-l privi că te-n fiori, îi se stinge viața, numai sânge, numai răni, ce păcate grele l-au adus între tâlhari, ce blestem să spele. Împrejur cei înțelepți, îl lovesc cu gruma, s-a încrezut în Dumnezeu să coboare acum. Unul din tâlhar rânjind s-a întors să-i spuie, dacă ești Mesia tu, smulge-ne din cuie. Celălalt se încruntă trist, nu te prinde teama pentru cât te-am păptuit, drept
înainte să dăm seama și întorcând înspre Iisus ochii lui de zgură. Doamne, când vei fi împărat, să-ți aduci aminte de oi fi țărnă în grădini, de oi fi colb fierbinte, să mă chem să-ți văd și eu zilele senine. Și a răspuns Iisus, vei fi azi în rai cu mine. Numai tu, sărmantul har, vezi lumina sfântă, tu, opaițul cel stins, trestia cea frântă, cum n-o văd cei pricepuți doctorii soborul, preoți, nu vedeți în el răscumpărătorul, când Avram a scos cuțitul fiul la străpunge, Domnul l-a oprit, destul nu-l lovi, ajunge. Azi, când Domnul pentru noi fiul își jerfește, nu se înalță niciun glas dintre noi, oprește! Vai, acel ce ne-a creat să ne poarte vina, orbi, voi nu strigați, destul el ne-a dat lumina, voi leproși ați uitat trupul plin de sânge. Dacă voi nu veți striga, pietrele vor plânge, paturile în care trișteau zăcutologii, colbul în care l-așteptau orbii sinagogii, cârjele rămase în drum, peștii din pustie, giulgiurile ce-au zăcut goale în sicrie. Cum să moară chiar Iisus, el cel fără pată, dar a mai iubit ca el cineva vreodată, pe-al cui piept și-a mai plecat timp la ucenicii, cui au pus veșminte în drum, despoind finicii, cui Maria i-a jertfit lacrimi la picioare. Înfioară-te pământ, stinge-ți raza soare. Eli, Eli, pentru ce ți-ai întors privirea? Sunt un vierme, nu un om, m-a ajuns pieirea. Tauri negri din Basan m-au străpuns, mă doare, mi-au făcut izboare în mâini, râuri în picioare, își împart veșmântul meu, aruncându-și sorții. Eli, Eli, m-ai adus în țărâna morții. Ce ciudat, în plină zi s-a noptat în țară, stâncile scrâșnesc în munți, templul se înfioară, oamenii se bat în piept, căutând o rază. Ce aveți voi, bătrâne culmi, ce fiori de groază? Iată solii morții vin din adânc grămadă să-l coboare pe Iisus, cea mai scumpă pradă. Vin ca lupii pe furiș, dau târcoale stânii, se apropie urcând dealul căpățânii. Sunt la cruce, dar un glas a brăzdat văzduhul. Tată, îmi încredințez mâinii tale Duhul. Cinste jertfei lui Iisus, el s-a dat ca plată, prin credința în el acum viața-i câștigată. Mii de îngeri spre Iisus își apleacă zborul, aleluia, a învins mielul, salvatorul. Și deodată în adânc sub noianul mării, unde dorm de mii de ani umbrele uitării, zor de zi dezvăluie balea cea grozavă, vine soarele Iisus îmbrăcat în slavă. Șiruri negre zac în giulgi, dar ca un tezaur cei iubiți au fost păstrați în sicriu de aur. Și acum sclipesc, tresar, unul câtele unul. Vai ce somn, șoptește Adam, și a sărit străbunul cu un strigăt, Domnul meu, alergând spre dânsul. Îngerul, tresare Avram, năpădindu-l plânsul, Domnul Dumnezeu din rug, sare Moise în grabă, căpetenia oștirii,
Iosua se întreabă, eu sunt veșnicul cuvânt, pomul sfânt al vieții, unsul cel păgăduit, astrul dimineții, mielul cel înjunghiat, marea despărțită, mana care v-a hrobit, stânca cea lovită, Shilol al cărui tron e chemat tot omul, prorocul cel vestii, Deuteronomul, căci atât de mult iubi Tatăl lumea întreagă, că a dat ca preț al ei pe o drazla-i dragă. Și-au pornit curând spre cer, larg buiește zarea, moartea prin Adam veni, prin Iisus iertarea. Și de atunci, de când Iisus a murit pe cruce și a înviat a treia zi, sufletul se duce nu în jos, ci sus, în cer, în divina taină. Lasă trupul pe pământ, lasă-l ca o haină, ne va fi redat curând. Sus ne e grânarul, sus în cer văzut Ștefan, tronul de porfiră, Petru sus în cer privi, când îl răstigniră, și sfârșind pe acest pământ lupta lui cea bună, Pavel sus în cer primi, slabă și cunună. Frații mei, să sune în larg bolta cea albastră, de cântări și chiot plin, viața ea noastră. Lutul când se întoarce în lut, ca să-și ducă somnul, noi suntem întâmpinați de Iisus, de Domnul și de îngeri sclipitori, soli ai dimineții, ce ne duc în paradis și cetatea vieții. Astăzi dar, prieten drag, cât mai este milă, cât iertarea nu și-a închis cea din urmă filă, cât al neamurilor timp încă nu se curmă, cât Iisus mai poartă în răni stropii cei din urmă, nu-l lăsa să plece trist. Poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată, azi el și-a întors către tine fața. Omule, fii înțelept, azi primește viața, Hristos a înviat.